Bună, dragilor! Bine vă regăsesc! A revenit caietul pe lângă conversațiile pe care le am cu niște invitați extraordinari în episoadele pe care le fac pentru voi. Înainte să încep să vorbesc despre subiectul de astăzi, vreau să menționez faptul că am un nou nume la acest canal, care se numește Acum Înțeleg. Și așa o să mă găsiți pe diferite platforme de podcasturi audio și video. Pe lângă asta, pentru cei dintre voi care vreți să participați la un fel de chestionar pe anul acesta legat de motivul pentru care vorbiți sau învățați limba română, puteți să intrați pe Patreon și chiar în susul paginii o să vedeți că apare întrebarea care este motivul pentru care învățați limba română. Este o statistică doar pentru mine și vă invit să completați lista respectivă, să și comentați dacă vreți și să avem o statistică legată de motivul pentru care oamenii învață limba română. Cred că o să-și atașez un interviu pe care l-am avut cu unul dintre patronii mei care mă susține de ceva vreme, se numește Clay, A Dialect Learner, se numește podcastul lui și am avut un interviu cu el recent și o să îl pun în descrierea acestui episod. Astăzi o să vorbim despre vocabular la stomatolog. În română se spune un stomatolog sau un dentist. Poți să spui stomatoloagă pentru femeie și dentistă pentru femeie. Dar nu uitați că de multe ori în limba română folosim un termen general la forma masculină, atât pentru femei cât și pentru bărbați. Ce facem prima dată? Să spunem că ești în România și ai nevoie de ajutor. Ai nevoie să mergi la un dentist și poate că nu stăpânești foarte bine vocabularul legat de acest domeniu. Și atunci, primul lucru pe care îl faci este să te programezi. Astăzi o să vă ajut cu vocabular legat de acest domeniu. Cum te programezi? Te poți programa fizic sau digital. Fizic, adică te duci și vizitezi un cabinet stomatologic și vorbești cu o secretară sau asistentă de stomatolog și îți faci o programare. Sau îți poți face o programare și online, adică intri online pe pagina respectivă, cabinetul stomatologic pe care tu l-ai ales și îți faci o programare online. Poți să spui, de exemplu, că am programare sau am o programare la dentist la ora 1. Miercuri la ora 1 mă duc la dentist, mă duc la stomatolog. Când ajungeți acolo, e posibil să vă întrebe câteva lucruri legate de sănătate, dacă este pentru prima dată când mergeți la acel cabinet stomatologic. Veți primi o fișă de completat, deci o hârtie în care vor fi întrebări legate de sănătatea dumneavoastră, astfel încât doctorul stomatolog să știe dacă este ok, de exemplu, să tu ca pacient să primești o anestezie. Sunt lucruri care ei vor să le știe și se semnează respectivul document pentru că este un fel de contract pe care îl semnezi. Cel puțin așa a fost în cazul meu. Și atenție să citiți totul foarte bine. Eu l-am citit foarte bine și mi s-a cerut să intru în cabinet și am spus că o secundă nu am terminat de citit documentul, era pe 2 pagini și am citit în detaliu și foarte atent fiecare lucru și înainte să semnezi poți să spui că sunt sau nu de acord. Sunt lucruri importante în general să citiți contractele. Bun, odată ce ai o programare, ce treci în calendar, să nu uiți, așa, te duci la cabinetul stomatologic și începi să discuți cu doctorul stomatolog. În România de multe ori spui domnul
stomatolog, domnul doctor sau doamna doctor. Și încep să explici care e problema. Acum ai baiul. Acum începe problema. Când spui că îi bai, adică e o problemă. Este o expresie amuzantă care se folosește în limbajul colocvial. Poți să spui, de exemplu, și mi-am notat aici câteva scenarii posibile. Mă doare un dinte sau mă doare o măsea. Dinții sunt cei din față, cei din care avem sus și jos și în spate avem măsele. O măsea, mai multe măsele. Și poți să spui mă doare măseaua stânga în partea de sus sau în partea de jos. Mă dor dinții, poți să spui, ok? De exemplu, poți să specifici că mă doare când mestec. Când mestec. Da? Se numește mestecare sau așa ceva, cred că îi spune. Poți să spui, de exemplu, că mă doare când mănânc sau beau ceva rece sau ceva cald. Deci specifici lucrul ăsta. Poți să mai spui, de exemplu, că ai probleme cu gingiile. Gingiile reprezintă chestiile astea roșii de deasupra de aici și de aici. Se numește o gingie, mai multe gingii. Îmi sângerează gingiile, adică curge sânge din gingii. Sau poți să mai spui o altă situație posibilă, că un dinte mi se mișcă, mai ales la copii, când le cresc dinții și se schimbă, de exemplu, dinții, măselele, se mișcă un dinte, deci va trebui să fie extras. Vorbim de o extragere dentară aici. Știm că avem măsele de minte. Cele de minte sunt cele care sunt pentru toată viața, așa se numesc. Măsele de minte. Ok. Poți să mai spui că ai o carie. Clasic, de foarte multe ori, problema principală când mergem la un dentist este legată de o carie. Și ce este o carie? Este ca un fel de gaură în dinte sau în măsea. De obicei, caria se face pentru că nu ne spălăm pe dinți, deci dinții care nu se spală pot crea o carie, dinții sau măselele. O altă explicație ar fi dulcele, mâncăm ceva dulce și nu ne spălăm pe dinți, sau dulcele în general, tot ce este dulce și are zahăr, afectează dinții. Putem, de exemplu, să spunem că cineva bea băuturi răcoritoare, cum ar fi Coca-Cola, Sprite, Pepsi, sunt băuturi care afectează calitatea dinților. Mai putem să spunem că și gura miroase, da? Adică se numește halitoză. Este un termen medical când gura miroase, atunci când avem dinții cariați. Deci dacă un dinte sau o măsea, un dinte este cariat sau o măsea este cariată, atunci gura miroase se spune, ok? Hai să vedem dacă am mai scris aici ceva care trebuia specificat. Da. Hai să vedem soluțiile. Care sunt soluțiile posibile la un stomatolog? În momentul în care ai o carie, vorbim de plombă. Plomba dentară este cea care acoperă o carie. Și ce va face stomatologul? Va veni cu un aparat special, va curăța caria, așa, și o să pună o plombă. Se numește plombă dentară. Deci, practic, face o gaură acest stomatolog, nu? Atunci când pune o plombă. Și se poate lucra și pe canal, care este o procedură stomatologică pentru tratarea, de exemplu, a infecțiilor. Putem să avem infecții la rădăcină. Rădăcină este de acolo de unde pornește un nerv. Ce sunt nervii? Nervul este ca o structură care ține dintele, care se găsește de multe ori la rădăcină și nervul este extrem de mic, dar
extrem de dureros. De aceea, ca să nu ne doară, se va face o anestezie locală. O anestezie locală, atunci când mergem la stomatolog, creează senzația aia că îți cade falca, că nu mai poți vorbi, de exemplu, dacă e pe dreapta sau pe stânga, se blochează, nu mai poți vorbi după aceea. Ce este falca? Falca este o structură osoasă pe partea inferioară care implică, care se folosește în masticație. Masticație atunci când avem mâncare în gură și da? Se numește masticație, este un termen tehnic. Când spun structura inferioară, mă refer la partea aceasta, maxilarul, deci partea osoasă, ok, maxilar, iar partea de aici, de la maxilar până la ochi, îi spunem obraz. Că obrazul reprezintă partea asta mai moale, da? Ăștia se numesc obraji. Un obraz, doi obraji. Apoi avem falcă. Vorbim de partea cu maxilarul. Cum spuneam, obrazul este partea moale între maxilar și ochi și partea asta moale care ajută la expresii faciale și estetice. Dar îți pică falca sau nu poți mișca falca în momentul în care ești anesteziat la stomatolog. Ok? Și se practică, se face de obicei lucrul ăsta ca să nu ne doară. Dacă te doare, pentru că după ce te anesteziază, durează puțin și începe stomatologul să lucreze în gură. Dacă te doare, trebuie să spui au, mă doare. Și atunci dentistul înțelege că ceva s-a întâmplat, poate a ajuns prea adânc, poate anestezia nu a fost prea profundă, nu știu. Ok. Freza dentară este acel aparat, nu știu să vă emit sunetul, dar e aparatul care se folosește atunci când intră stomatologul și lucrează în gură. Da? O altă soluție ar fi extracția dentară. Cum vă spuneam, avem un dinte care se mișcă sau este o situație că nu se mai poate salva un dinte, atunci o să îl extragem. Se numește extracție dentară. O altă situație, înainte de a începe, de exemplu, o procedură în gură, de multe ori se curăță gura și se face curetaj sau detartraj. Haideți să vedem. Mi-am trecut aici undeva, dar trebuie să caut unde mi-am trecut eu toate ideile astea. Știți că pe dinți putem avea un fel de placă bacteriană care se depune pe dinți. Uneori pe dinți avem ceva care se simte că nu sunt dinții curați, ok? Se simte pe smalțul dinților. Ce este un smalț? Este partea aceasta a dinților care ar trebui să se simtă lucioasă pe interior. Smalțul este destul de sensibil, nu putem să punem chestii foarte abrazive pentru că dăunăm smalțul. A dăuna înseamnă a crea o problemă, a distruge. Am scris aici tartru dentar și smalțul, deci tartru dentar este ce se depune pe dinți și trebuie curățat. Mi-am scris, cred că undeva aici, mi-aduc aminte, ideea de curetaj paradontal, care este o curățare profundă a gingiilor și îndepărtarea bacteriană, dar și tartru acumulat sub marginea gingivală. Ok? Se numește curetaj. Tartru sunt chestiile alea ca niște, nu e piatră, dar e ceva așa ca mai tare care se depune pe dinți și se face curetaj. Ok, o altă situație. Dacă vorbim de smalțul dinților,
Unii doresc albirea dinților la stomatolog și asta se face prin aparate avansate pe bază de laser. Albirea dinților am observat că se practică destul de mult în Statele Unite. În Europa nu atât de mult, pentru că în momentul în care albim dinții putem să afectăm calitatea dinților și chiar și smalțul. De obicei, odată la 2 ani se repetă acest proces de albire a dinților dacă o facem la specialiști. Acum, în Europa am observat că nu prea se accentuează lucrul ăsta, ci se păstrează o culoare naturală, albă a dinților. Ok? Deci nu se insistă la un stomatolog să ai dinții perfect albi, așa, de Blend the Med, Colgate, știți reclamele alea la televizor. Asta e o chestiune personală pe care eu am observat-o. O altă situație, o coroană dentară care restaurează un dinte deteriorat sau slăbit. O coroană poate fi din ceramică, din metal sau o combinație între cele două și se numește metaloceramică. Ce înseamnă coroana? Adică avem, de exemplu, un dinte care poate fi salvat și se îmbracă cu o coroană. Sau, dacă dintele nu se mai poate fi salvat, se pune un știft. Un știft e ca o chestie de metal și se pune acolo, după care se îmbracă respectivul știft. O altă situație, un pod dentar între 2 dinți, de exemplu, sau 2 măsele care nu se pot lega între ele și se creează un pod dentar. Așa. Am scris multe și am trecut prin multe. Dar, foarte important, am uitat să vă spun, în momentul în care mergeți la stomatolog, vor fi niște, cum să le spun, lucruri care vi se vor comunica ce să faceți. Adică, ți se va spune să deschizi gura, să închizi gura. Poate ți se spune închideți gura, deschideți gura. Ok? Momentul în care se lucrează, de exemplu, cu tartrajul dentar, se face mizerie în gură și există posibilitatea să se extragă, să se tragă mizeria din gură prin clătire. Ce înseamnă asta? Adică trebuie să clătim gura. O să vedeți lângă voi o chiuvetă mai mică și un pahar de unde curge apă și luați respectivul pahar cu apă, vă clătiți gura și după aia scuipați. Se numește a scuipa. Ok? Alteori există posibilitatea să se folosească un aparat, cred că se numește aspirator dentar. Stați să vedem dacă am scris aici. Am scris cu aspirator dentar, da. Aspiratorul dentar e ca un fel de tub care se pune de obicei undeva aici jos și are așa un sunet ceva de genul ăsta și se extrage saliva. Ce avem în gură se numește salivă. Este lichidul din gură care se creează tot timpul pentru dezinfectarea gurii. Se numește salivă. Ok? Deci nu uitați, când vi se spune să scuipați, deci voi trebuie să luați apa și să scuipați, da? În chiuvetă. Nu scuipați în altă parte, doar în chiuvetă. Pentru igiena dentară avem nevoie de periuță de dinți, pastă de dinți și ne spălăm pe dinți. Se mai folosește și ață dentară, da? Ca să curățăm între dinți, de exemplu. Mai există și alte variante alternative. Sunt unii care preferă o pastă de dinți fără fluor, de exemplu. Astea nu sunt chestiuni pe care o să le discut eu aici. Pentru albire, de exemplu, mai există și ideea de clătire cu ulei în gură, oil pulling, de exemplu cu ulei de cocos sau așa ceva. Dacă situația este foarte complexă, s-ar putea să trebuiască să mergeți la un chirurg.
și se numește chirurgie paradontală, nu? Care curăță profund, nu neapărat curăță profund, cât rezolvă problema, că dacă vorbim de chirurgie, situația este destul de gravă și intră în categoria a ceea ce se numește chirurgie orală și maxilofacială. Ok? Cam astea ar fi cuvintele sau expresiile pe care le folosim când vorbim de dentiști, de vizita la un stomatolog. Care e concluzia mea? E bine să vă spălați pe dinți, să aveți grijă de dinți în orice formă care vă convine vouă, atâta vreme cât vă aveți grijă de dinți și de gură. O altă chestiune care este importantă este și curățarea limbii, de exemplu. Există niște ustensile pe care le puteți cumpăra în magazine sau chiar și o linguriță de acasă. Cel puțin eu așa făceam la yoga cu foarte mulți ani în urmă, pentru că pe limbă se depun foarte multe bacterii și dimineața poți să-ți cureți limba. Eu făceam simplu cu o linguriță, de exemplu. Și sunt chestiuni care le-am învățat cu mulți ani în urmă când am început să practic yoga. Importantă igiena orală din foarte multe puncte de vedere, atât pentru voi și sănătatea voastră, cât și pentru ceilalți. Dacă aveți o problemă cu dinții, știți că este foarte specială durerea de dinți sau de măsele. Te poate chiar așa ține într-o stare de aia de paraliză, că simți că paralizezi de durere. Este poate una dintre cele mai teribile dureri care pot exista. Poți afecta și pe ceilalți pentru că gura miroase și este ceva foarte neplăcut, atât ca și igienă și interacțiune, dar e și vizual poate puțin neplăcut când cineva nu are igiena asta orală, care este atât de importantă. Concluzia mea, ca să nu ajungem la stomatolog, acum stomatologii o să spună, oh, Camelia, noi vrem să avem pacienți. Ca să nu ajungeți la stomatolog, aveți grijă de dinții voștri, spălați-vă pe dinți, curățați-vă limba, faceți-vă clătiri în gură, o dată de 2 ori pe zi, să aveți o disciplină, să spunem, sau ceva pe care o să o faceți în fiecare zi. Este foarte important pentru sănătatea voastră. Bine, sper că vă ajută într-o formă sau alta acest video și că va fi un pic mai ușor la stomatolog data viitoare când mergeți în România. Apropo, sunt cabinete și cabinete în România. Cred că la țară unele cabinete poate nu sunt atât de moderne. La orașe cu siguranță o să vedeți cabinete foarte moderne, cu aparate moderne. Și eu am fost recent la stomatolog și da, au o cameră cu care se uită în gură, ai un ecran pe care poți vedea cum arată gura pe interior, ți se fac niște analize, de exemplu, și așa mai departe. Astea sunt chestiuni simple, ușor de înțeles, dar am vrut să vă ajut cu vocabularul ăsta legat de vizita la stomatolog. Aveți grijă de voi, de sănătatea voastră și de dinții voștri. Numai bine!